Salutare și bine v-am găsit! Dacă ai mai intrat pe canalul meu, înseamnă că știi ce urmează. Aici vorbim despre cele mai bizare și ciudate mașini din lume, de data asta din Italia. Nemții fac mașini de calitate, japonezii fac mașini fiabile, francezii fac mașini ciudate, englezii fac mașini care nu se vând și americanii fac mașini care nu știu să vireze. Glumesc, desigur, dar nici prea departe de adevăr nu sunt. Dar există o țară unde lucrurile stau puțin diferit. Se numește Italia. Și nu de ieri de astăzi. De când au învățat să modeleze cu ciocanul o coală de metal, au creat unele dintre cele mai frumoase mașini din lume. Putem spune una alta despre calitate, dar oricum ar fi, arătau bine. De fapt, îmi este foarte greu să mă gândesc la o mașină urâtă care să fie fabricată în Italia. Dacă te gândești tu la vreuna, te rog să-mi spui în comentarii, în afară de Fiat Multipla, despre care am vorbit de foarte multe ori pe acest canal. Așa frumoase cum erau, au fost și unele foarte, foarte ciudate. Astăzi vreau să vă arăt 10 dintre cele mai rare și mai bizare mașini fabricate în Italia. Să începem! Prima mașină de pe lista de astăzi arată ca un Ferrari care a intrat puțin la apă și are unul dintre cele mai ciudate nume de care am auzit vreodată, De Tomaso Vallelunga. De Tomaso este un constructor respectabil de automobile și a creat multe modele sport interesante de-a lungul timpului, iar Vallelunga este primul creat de ei și era clar de la început că nu aveau de gând să respecte rețeta clasică de fabricat automobile. Dar să numești o mașină sport Vallelunga, să recunoaștem, este puțin neașteptat. Cum ar fi fost la noi o Dacia Valea Adâncă sau Aro Dealul Mare. Totuși există o explicație. Este numită după Aerodromo di Vallelunga, un circuit de curse din Italia și în limba italiană sună mai puțin neobișnuit decât în limba noastră. Indiferent cum se numea, arăta superb și pentru 1964 când a fost lansată avea performanțe bune. Motorul era de 1,5 litri, același de pe Ford Cortina, dar amplasat central, în spatele pasagerilor, lucru care pe atunci era încă o noutate la mașinile sport și dezvolta 104 cai putere. Mașina nu era foarte grea la doar 800 de kilograme, deci se descurcau foarte bine împreună. Următoarea mașină de pe listă este desenată de faimosul Marcello Gandini, responsabil pentru modele fabuloase precum Lamborghini Miura sau Lamborghini Countach. Dar aceasta nu este un Lamborghini. Se numește Cizeta și se spune că așa ar fi trebuit să arate Lamborghini Diablo. Dar în 1987, Chrysler cumpără compania Lamborghini, care atunci lucra la modelul Diablo, desenat de maestrul Gandini. Noul management respinge designul lui Gandini și bagă mașina în lucru în studiourile de design de la Chrysler. Gandini nu este impresionat de modificările făcute de Chrysler și în continuare crede că designul lui inițial e mai bun, așa că își unește forțele cu un fost inginer de la Lamborghini numit Claudio Zampoli și împreună realizează această mașină numită Cizeta V16T. Este singura mașină din lume cu 4 faruri escamotabile, de asta partea frontală arată ciudat, în schimb, mașina livra performanțe. 550 de cai putere dintr-un motor de 6 litri în 16 cilindri și o viteză maximă de 328 de km pe oră. Pentru începutul anilor 90 era destul de mult. Sub 20 de exemplare au fost fabricate în total și bănuiesc că din cauza prețului. 650.000 de dolari pentru un exemplar și 850.000 dacă voiai varianta decapotabilă. În 2018, Zampoli a declarat că teoretic mașina încă este în producție, pentru că dacă cineva o comandă, el o poate fabrica. Alfa Romeo este un producător responsabil pentru unele dintre cele mai frumoase mașini din lume, dar EZ nu este chiar la fel cu ce fabricau în mod obișnuit. SZ vine de la Sprint Zagato și era o colaborare între Alfa Romeo și Centro Stile Zagato, colaborare din care trebuia să rezulte o mașină concept.
După prezentarea oficială de la salonul auto de la Geneva, au decis să introducă mașina în producție de serie și între 89 și 1991 au fabricat 1036 de exemplare. A fost un moment clasic de marketing când un constructor pune la vânzare o Halo Car, mașină menită să atragă atenția asupra mărcii, să crească vânzarea celorlalte modele din gamă și să energizeze puterea brandului, dar nu neapărat să se vândă în număr mare sau să aducă profituri. Uneori poate cauza și pierderi financiare. În zilele noastre, la mai bine de 30 de ani de la producția lui SZ, mașina a devenit o piesă de colecție, iar prețurile pentru un exemplar sunt destul de mari, între 80 și 100 de mii de euro. Povestea însă nu se oprește aici, în 1992 Alfa mai fabrică 252 de exemplare decapotabile numite RZ de la Roadster Zagato. Isogrifo a fost conceput în anii 60 pentru a concura cu modelele Ferrari și Maserati ale vremurilor, dar nu respectă rețeta clasică de mașină sport italiană, ci arată mai degrabă ca o combinație între o mașină sport englezească și un muscle car american. Și partea de muscle car nu e departe de adevăr, fiindcă venea echipat cu un motor V8 Chevrolet de 5,4 litri și 300 de cai putere. Modelele din seria 2, fabricate începând cu 1968, veneau cu motoare mai puternice de 7 și chiar 7,4 litri, dar nu a fost cea mai inspirată alegere. În anii 70 a venit criza petrolului și asta a dus la sfârșitul producției și falimentul companiei. Iar dacă nu au avut cea mai fericită soartă, modelele Isogrifo sunt foarte apreciate în lumea colecționarilor. Se estimează că s-au produs în jur de 413 exemplare în total, deci sunt foarte rare. Un fost angajat al companiei deține un service în Italia unde se întrețin și se restaurează aceste mașini. Următoarea mașină are un nume complicat, B Engineering Edonis, care te-ar putea face să întorci capul și să nu-i dai importanță. Dar nu e un model de ignorat pentru că pe dedesubt era un Bugatti. Sub designul modern, mașina stătea pe un șasiu din fibră de carbon făcut de Bugatti și avea un motor tot de la ei, dar nu de la modelele din generațiile făcute de Volkswagen. Edonis a fost fabricat din componentele rămase de la Bugatti EB110 după ce producția acestuia a fost oprită. La începutul anilor 2000, compania B Engineering cumpără aceste piese și începe producția lui Edonis. Exteriorul era diferit, la fel și interiorul, iar la motor au modificat capacitatea cubică, forțându-l până la 670 de cai putere. În rest, mașina este un Bugatti EB110 în haine noi. Singura problemă, piesele achiziționate erau suficiente doar pentru 21 de exemplare și atâtea și-au propus să fabrice pentru suma de 760.000 de dolari bucata. Dacă au reușit sau nu, este în continuare neclar. Mai devreme am vorbit despre De Tomaso Vallelunga, primul model din gama acestui constructor. Acum o să ne uităm la o mașină realizată 30 de ani mai târziu, de același producător, să vedem cum au evoluat în timp. Se pare că bine, De Tomas Guara arată absolut fabulos, mai ales dacă te gândești că designul este tocmai din 1994. Primele exemplare veneau echipate cu motoare M60 de 4 litri de la BMW. Mai târziu au trecut pe motoare Ford, dar tot V8. Și nu era doar frumoasă, Guara era practic o mașină de curse din fibră de carbon și Kevlar pe un șasiu din aluminium și cu suspensie împrumutată din Formula 1, așa că era agilă și rapidă. S-au produs 52 de exemplare până în 2004 când compania și-a închis porțile. Dar ultimul exemplar are o poveste foarte interesantă pentru că a fost comandat în 2004 și a fost livrat la proprietar abia în 2011. Câți dintre voi ați aștepta 7 ani pentru o mașină? Următoarea mașină era fabricată dintr-o bucată, să-i spunem așa. Nu avea panouri care se pot schimba, cum ar fi aripile din față sau alte elemente ale caroseriei. Cis Italia era un producător de mașini pentru curse, dar în 1947, în colaborare cu Pininfarina, au creat un model de stradă numit Cis Italia 202. Ce face această mașină ciudată este caroseria, fabricată de-a întregul. Singurele componente care puteau fi schimbate erau portierele și capota motorului, în rest nu se deschidea nici măcar portbagajul. De ce?
Aluminiul este ușor și voiau să realizeze o mașină sport ușoară și agilă, dar în același timp este greu de sudat. Tehnologii eficiente au fost inventate mult mai târziu, așa că au mers cu această metodă neobișnuită și au creat o mașină superbă. Dezavantajul? Această caroserie se fabrica manual și costa foarte mult. Asta făcea toată mașina să fie scumpă și doar 172 de exemplare s-au vândut. Pe locul 3, o altă mașină cu nume ciudat, Fornasari Gigi 311 GT și singura mașină din lista de astăzi pe care o poți cumpăra pentru că a fost lansată în 2019 și încă se fabrică. Tot ce trebuie să faci este să intri pe pagina lor web, fornasaricars.com, unde o să te întâmpine cu o poveste frumoasă despre mașină, că se inspiră de la modelele de curse din anii 50 care participau la faimoasa cursă de la Mille Miglia. Apoi o să te invite să parcurgi o listă lungă cu opțiuni să îți personalizezi mașina. Totuși, trebuie să mai faci ceva ca să devină a ta, și anume să deții 250.000 de euro, pentru că ăsta este prețul de la care pleacă. În schimb, primește o mașină foarte ușoară, sub 1000 de kilograme, cu performanțe extreme, 3,5 secunde de la 0% și 340 de km la oră viteză maximă. Chilipir, nu? Următoarea mașină a fost produsă de o companie mică numită Intermecanica, dar a fost concepută la comanda celor de la Opel și urma să fie vândută prin dealerii Opel și General Motors. Asta până când Opel s-a sucit și cei de la Intermecanica au luat o mare țeapă. Mașina este cunoscută sub numele de Intermecanica Indra și între 1971 și 74 au fabricat 124 de exemplare, toate cu piese GM, adică motoare Chevrolet și restul componentelor mecanice, în mare parte de pe Opel Diplomat. În 1973, Indra a fost prezentată la Salonul Auto de la New York, unde a fost apreciată și a primit multe precomenzi. Dar imediat după, General Motors și-a schimbat politica și nu a mai furnizat motoarele și componentele pentru mașina celor de la Intermecanica, chiar au interzis dealerilor Opel din Germania să o mai comercializeze. Care au fost motivele? Probabil nu vom afla. Comparat cu modelele Opel de pe atunci, Indra arăta mult mai bine și a fost o pierdere că a oprit producția așa de repede. Am spus în multe episoade pe YouTube că mașinile cu trei roți nu sunt bune și italienii nu au făcut niciuna. În schimb, au făcut o super mașină cu 6 roți. Se numește Covinice 6W și nu suferi dintr-o dată de vedere dublă, așa arăta mașina. Desigur, să pui mai multe roți pe față poate avea logică, fiindcă înseamnă aderență mai bună și mașina nu va subvira. Sau va subvira mai puțin și la viteze mai mari. Dar dacă vrei aderență mai bună, nu sunt sigur că asta este cea mai bună soluție. Cei de la Covini se mândreau foarte tare cu designul lor și spuneau că este unic, dar asta m-a pus pe gânduri. De obicei, când o idee este foarte bună, apar repede alții care să o copie și încă n-am văzut vreun Ferrari sau Pagani cu 6 roți. Probabil nu o să aflăm cât de bună e, pentru că în 2004, când au început producția, au spus că vor fabrica între 6 și 8 exemplare pe an. Producția s-a încheiat în 2016, iar dacă luăm în considerare că un exemplar costa 600.000 de euro fără opționale, e posibil să nu-și fie atins ținta și mașina este foarte rară. Destul de greu să vezi una în realitate, dar să o mai și conduci. Un lucru însă e clar, Covinice 6W este unică și interesantă ca exercițiu de inginerie. Dacă îți dorești o mașină cu care să atragi toate privirile, asta cu siguranță este cea pe care o cauți. La alte motive pentru care să o cumperi, nu mă pot gândi. Poate îmi spuneți voi în comentarii. Dar lista cu mașini italiene ciudate nu se termină aici. Acestea au fost doar cele fabricate în serie. În episodul următor ne vom uita la cele mai bizare prototipuri și mașini concept de la ei, așa că fii sigur că te-ai abonat la canalul meu și ne vedem în scurt timp.